Dau 2v2, da? Începem în 3, 2, E, 1. ce că Am avem început 7 minute, în dar ai putea pula mea la ei. Haide să Doamne, dăm bătaie. ori mă duc că am mitică treabă. Uite că adică acum zice, uite, am venit de la liceu, adică nu e ceva wow. Mamă, mâncați-și. Am mâncat repede. Da, am mâncat repede. Te aștept cu mințel aici. Am 3 minute și 15 secunde pe să Nu mai pot mâncați și am nimerit numai cu ABCD urși. ABCD urși. Haide. Vertigo. Nu-mi place deloc harta asta, e spurcată rău de tot. N-ai să fim sănătoși. Auzi, poți să joc și eu așa fără căști? Cine, tu? Dacă poți să joci, Da. poți, că ești băiat vagabond. Ia să vedem. Ia să vedem. Dacă te Cine miști, te să- mori. Ia să vedem. A, nu pot. Nu pot să joc acum. Cine mișcă, mișcă mort. Aia acolo cu tu, gura mătii. Vezi că avem ruși. Bă, ei sunt. Îți morții, mătii, să ți-i fut eu astăzi și mâine. Dar mi se pare mie sau sunt cam proști? E și pingul lor mare. Ce pula mă faci, mă, băga mea și pula mă. M-a prins al dracu, n-avea nuanțe. Mamă, Hai, daci. Mi-a venit pe la spate, pe familia mea, dacă te mint. Mamă, eu am 83 pingul, frate? băga mea și pula măta. Am 45 pingul. Dar mie nu mi se pare că mi se mișcă de 83. Nu e vorba de server, cum nu merge și serverul. Fii atent aici. Zi. Te duci pe sus pe acolo, mă duc eu pe jos și îmi prindem în cerc. Bine. Băi, am zis pe sus. Nu știi care e susul. Liber aici. Mă duc eu jos. Ține spatele tău. Mă anunț dacă e ceva. Liber la mine. E la B. Liber la mine. Vine Unul acum. mort. Vine. Așa iau tot data, mă duc eu în stânga. Vezi că să duci la pompă, să duci la pompă. E după ladă. O să nu știu, la pompă. Îți morți, mătii, în să te pun cu digă lui mătii. Nu, prost. Ești cu angol să te bag. Nu e problema, asta e meciul de încălzire. Stai așa, când dau drumul acum. Stai un pic. Că n-am făcut... Eu de-abia am dat drumul la CS. E mult până se încălzește, până pleacă. Mă înțelegi cu mine? Nu e problemă de război. Noi suntem Dă-i aici. pe- Hai. Dă-i pe grame, ești pula familia lui. Cred că tot pe acolo vine. E liber la mine. E unul sus. Unul mort, unul mort. Liber la mine. Nu, vine pe acolo, vine pe acolo. Mergi cu shift-ul, mergi cu shift-ul. Bine, mă, bravo. Dă-l morțului de aici. E frumos acaul, sincer spun. Haide. Pam, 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 pam. Hai să o dăm, pe unde o luăm, cum o luăm, cum îi dăm. E liber pe partea asta, poți să vii până aici. Ține spatele, că mă duc eu. O risc eu. Nu Unul mort. și la Bun, mine. mă, bravo. Bravo. Ia dă tu arma asta încoace, că e cam frumos și cănițel. Uite. Ia-o tu pe asta de mie acaul ăla. Ia. Așa. Ia apasă să vezi ce schimb miștoare pe aia. Am văzut. Că o dreaptă e frumostră. Mhm. Hai să o riscăm. Tot așa, tot așa. Ai decoy? Da, da. Aruncă-mi mie aici, ha?
Așa, brav. Tu sunt morții, mă, m-a așteptat prostul. Bun, bravo. N-am mai apucat, frate. Mamă, 72 am Nu e luat. problemă. Nu e problemă, stai liniștit, stai liniștit. Că ține bine, văd că ține bine meciul ăsta. Aș lua AVP-ul, dar n-am să fac cu el, îl bag în cur, ce dracu. Mi-am luat eu AUG-ul. Vrei să dau asta? Nu, mi-am luat AUG-ul. Tu-ți morții, mă, că nu nimeni decoin. Dau decoin. Îi da flash? E un aici. Le dau eu Mort, flash. mort. Încă o dată. A, ce prost l-am aruncat. Hai că mi l-ai dat direct în ochi. Aia am zis și eu că l-am aruncat prost. Unul mort. La mine deocamdată e liber. E mort aici, că trebuie să vină să ia bomba. Ba nu, e la mine. Gata, mort. E aici, că trebuie să vină să ia bomba, fătul în gură de plus. Hai că dacă e bomba luată. Hai că a luat toată bomba. Am vândut scarul ăla, păcat mișto. Mama, aveam un scar mișto cu un skin. Da? Nu pot să-ți fac trade, că n-ai level mare pe Steam. Cum e la tine? E liber deocamdată, stai să văd acum. Și la mine e liber aici. Vezi să nu vină pe la spate, că dacă n-a luat pe la spate, cum dai în blipul. Ia să vedem. Cum se dezvoltă situația? E liber? Unul la mine, doi la mine. Vezi că stau amândoi după cutii. Uite, un jos, mort. Nu știu cum e la dalul ăla în cap, nu mă întreba. Mamă, dar ce schimb frumos. Cu dreapta? Tu sunt morții, mătii, că m-am uitat la... Mamă, ce mă oftic. Nu știu cum am sfătule. E 3-3, lasă-i. Avem La timp. ce zic? A, la... M4. M4-1, da. Pe și el. Iartă-mă pe Nu mine. este un sticker, am stickere puse pe el. A, da? Da, vezi că o capsulă de aia de sticker e 0,95. Ține sus. Țin sus. Fac o șmecherie. Ține sus acolo, că fac o șmecherie. Stai. Vine pe aici. Sunt în spate amândoi. Ia am văzut. A fugit unul pe partea asta. Vezi că vine pe acolo. Ăștia e și proști, că ei nu merge cu shift-ul. Îi auzi, normal că auzi să dezvoltăm. Bravo. Bine. Bravo. Da, chiar că ăștia nu prea merg cu shift. Dacă vrei să-ți iei și tu muzică, de-aia vezi că e 4 euro și ceva. Cacadal. Da, unde găsesc? Pe meniul principal vezi că ai jos acolo capsule și căcaturi din ale. Tot așa. O iau eu pe aici, pe jos. Ia-o pe jos, țin eu. Ține tot acolo. Decoin iau. Eu sunt amândoi la mine, sunt doi la mine. Merg cu shift. Mamă. Am vrut să dau în ăla de pe scări și a venit ăla din dreapta. Mamă, cu cea mai spurcată armă de la băga mea și până la sufletul lui. N-am văzut așa. Cea mai spurcăciune armă te-a luat. Până în gură să-l fut. Hai că-i dăm Prost. acum. Ready? Când vrei tu. Ai ușor. Și dai cu shift-ul. Hai să nu le aruncăm ca berbecii, că nu e... Vezi că a dat un decoin. L-ai dat tu sau l-a dat ei? Nu l-am dat eu. Fii L-a dat atent. ei. Ies eu să mă uit sus. Sus. E unul în capăt, Head, mamă, ce head în puțin mi-a dat.
tot la gură să-l fut. Nu Ăla s-ar cu putea diga. să fie. S-ar putea să fie sus. Aud ceva. Și eu aud. Din spate. Ce crezi? Sus, uite-l. Și toți morți, mă, că m-am prins când am încărcat pe canii ăștia. Mamă, ce moftic. A durat 25 de runde de secunde. Îți morți, mamă, să vezi ce chietit mă duc acum. Ține tu asta. Ce-am dat pe mă duc pe aici, pe jos, mă duc chietit. Dacă e sus, îmi zici. Du-te, da, da. Mă duc eu pe jos, pe aici, că trebuie să mă duc, eu mă duc chitit pe ăla, să-mi dau până sfătului, să mă duc chitit. E aici unul. Mamă, ce m-a Ia-ți luat. acolo, asta știu. Shotgun după colț, ești nebun? Te-ai pândit, drac. Da, mă. Știi cum am ieșit Că doar știu. așa, puțin. Bum. Că știu, drac. Nu e că altundeva n-are unde să se ducă, că se strânge acolo amândoi. Da. Pentru că eu trebuie să mă duc să iau bomba acum. Ia. Uite-l. Vine primul. Acum ți încarce. Uite-l. Acum, așa. Cum ești? Nu iese, fuge. Toți morți că ți-e Bine, bine. Ia da Ei, tu în patru, așa hai că am treabă cu el. frumos? Ia să vedem skin-ul. Oh, shit. Ia, îl vrei? Nu, nu, ține-l. Eu îmi fac de Ce cap. skin mișto are. Ce skin mișto are prostul. Păi mă egalează el pe mine, că le ia mama dracu. Am dat eu Tot un așa mă decoy duc. sus. Tot așa să știi că mă duc. Unul mort? Unul mort, unul. Am văzut. E unul pe la mine înseamnă. La cine e bomba? La tine, nu? Da, da. Hai că ești tu acum. E pe coza ei în bază. Acum vin. Acum zici, a? Vezi că a fugit de aici. A venit la mine. A venit, a? Nu. Tu toți morți, mătic, m-am lăsat cu 16 HP. Ai văzut? L-ai văzut, bă, nu? I-a fost rușine, da. Mamă, 6-5. Și ăla pe ăla nu pui, bă, că nu ești cu ans, frate. Bă, cum că pot să-mi iau și eu skin-urile de pe Hellcase? Că nu mă lasă să-mi iau 3 dureleul ăla. De ce? Abar nu am. Am inventarul pe public, ai... Chiar că ai inventat cu dar te-a dat tot de te-ai jurit să-mi bat pula. Mamă, când te-am văzut mort în fața la mine, m-am blocat. 2 secunde. Ia uite-l, opa. Mamă, să spun mort în gură. 7-5. Nu-mi place scorul ăsta deloc. Deloc nu-mi place scorul ăsta. Ia, fii atent aici. Unde ești? Ia cu ăsta. Dă drop la aia. Ia pe asta. Așa. Deci, fă da cap cu acau ăla, că mă duc pe ei. O mai că m-am enervat rău de tot. E imposibil așa ceva. Vezi că e după colț. A, mă, dar ce... Ia hai mă să-i luăm pe partea asta altă. E spurcat, pentru că ăla nu mi-a plăcut niciodată. Ce e rundă decisivă? E rundă decisivă cumva? 5 la 8. Shit! Hai, pe dai. jos. Dai pe jos, shift. Dacă e rundă decisivă, alta am pus-o, pentru că Am E ca pus. asta. nu e mult, că e 3 runde în fața noastră, n-ar fi Da. problemă. Ține acolo, că mă o să plantezi, ține acolo tu. Aici îi țin. Unul mort, unul plantat, bun plantat. Eu țin sus. Unul sus mort. Ah, Doi pe lateral. jos. I-am luat eu din viață. Unul pe- Uite-l. Asta simt eu acum.
Bun. Hai, dă-te dreapta aici, că deja m-ai enervat, dă-te în zloboz. Caz păcat. Tot Vezi că eu am așa. silver? Eu am silver la win match. Ia auto Da? pe asta. Ia, fii atent, ia auto pe asta. Dă-mi mie pe ea. Mereu am avut noroc să câștig căcaturi de-astea cu de-astea. Adică cu, nu fără skin, no skin. Okay? Mhm. E aici sus la scări. Tu zgura La mine, mătii. Unul la mine mort. Mă luase cu, te-a luat cu scarul? Da. S-ar fut. Ce ai, frate? M-a luat aiurea, eram cu... M-a luat cu deagle-ul pe cap. Asta e? Ce vrei să fac? Sper doar că n-am scăzut în rang. Atâta sper, să nu scadă rang, că dacă am scăzut în rang m-a pișat pe mine.